Din partea lui nasul mare Alin Coman, 500 de euro deschidere pentru Gicuță, pentru cel mai dulce ginărică care exista pe fața pământului vreodată în lumea asta mare! Pentru Pina, pentru Mireasa să nu fie supărată că nu cântă Salam decât 4 melodii. Atât. După care luăm darul și facem toate poftele. Și Finu și pentru Cumătru Fane, să rămână de la Coman. Din partea lui Coman, nașul mare 500, să rămână din suflet. Din partea lui Gicuță, ginărică, mulțumește lui fratele și Cumătrului Florin Salam că am venit și mă bucur că am numai oameni puternici. Încă 200 pentru mine. Volum, chiorule, volum. Da. Nu! Da. Prima melodie avem Naș și cu valoare, Coman și Soare. La Gicuță, uite cum se pune lumea când e de Florin Salam. Vă mulțumesc din suflet. Să vă dea Dumnezeu fericire. This is the king of the world, Florin Salam. Spune Coman adevărul, modestia și faptele sunt grele. I love you. A prima melodie pentru Gicuță și Mireasa lui. Mireasa Larisa, să rămână casă de piatră Larisa. Unison, da? Ca ușor eu. Stai acolo. Din partea lui copilul câteva sute pentru ginărică, pentru Mireasa. Să rămână din suflet. A melodia asta, Gicuță și Larisa. Să cânte Salam prima melodie din suflet pentru ei. Una, două, trei, pentru Gicuță și Larisa. Sărbătoare fericită, azi e nunta lui Gicuță. Și ce crește inima Sansura cu Larisa. Atențiune, de la regele, mai de revercărul, să audă ca la băieți acolo. Fă-și tu ca ceilalți. Pentru Gicuță de la șeful nostru de la Neagu, care îl iubește mult de tot, Neluță Neagu. Să nu mai derupem. Neluță! Și pentru Naș și amândoi pentru Soare și Coman, să rămână mult de tot. Te iubim de la Neluță. Copiii lui care mă iubesc pe mine, să rămână mult. Și Robert, Simon și Cristi are turnela. Una, două. La Sorine pentru Gicuță și nevasta lui. Să rămână nașii, să rămână nașii, Coman și Soare. Sărbătoare fericită, azi e nunta lui Gicuță. Să uită toată lumea Sansura cu Larisa. S-a dat zvonul prin oraș, asta-i nuntă cu doi nași. Recunoaște și Salam, de Soare și de Coman. Oh, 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 e valoarea ta. De lumea să vină și noi și ca Irina, să rămână din suflet doamna lui Coman, că avem cei mai frumoși nași, cei mai elegați nași.
Să ne dea Dumnezeu putere și returnăm la... Să rămână Coman, să rămână Ludaria, Ludaria, să rămână Ludaria, să rămână Ludaria. Pentru Lara, Lara, da? Da, nu mai luăm bani, nu mai luăm bani. Pentru Miri, pentru nași. Toată lumea să știe, v-ați luat din dragoste și ce nuntă ați făcut, așa cum lumea l-a văzut. De la soare, pentru Miri, nașii noștri, pentru Miri, pentru Coman și doamna lui, să rămână mult. Nu se mai anunță banii, am înțeles. Toată lumea să știe, v-ați luat din dragoste, toată lumea a văzut ce nuntă ați mai făcut. Să miră toată lumea, Gicuță și Larisa. De ce? Recunoaște și Sala, de soare și de Coman. Părătească, lumea să vorbească, da e, să dați zgonul prin oraș, da e, asta-i nuntă cu doi nași, da e, Gicuță și Larisa, da e, Mirele și Mireasa. Aplauze pentru mirii noștri, toată lumea! Era normal să-ți fac și o deschidere, Gicuță, că ești familia mea, ești cuvântul meu. Rămâneți pe loc mai adevăr.